Tu nu vezi că nici nu vorbește cu mine. Morții, mătii, băga mea și pula în gura mătii de prostolecu. Pe mine mă ajut, mă? Ziua, pe mine mă ajuti. Să știu dacă te ajut înapoi. Ia, uite mă, mâncați și... Bine că apucai să-l filmezi, bani acolo pe YouTube. Măi, șmecher. Eu, mamă, și tu ești, mă, mâncați. Mă, ce aveți, mă, copii? Nu știți să mai sugeți pula și mă băgați pe mine în confă. Băi, șmecher, mă. Da, mă, să șmechi, da, hai. Care e problema? Mă, să mergi pula mă ta. Ia, uite la el, mă, mâncați. Bă, vei, după aia, frate, că te pup pe YouTube să moară. Că tot e bine că filmai. Îl filmai și pe copilul ăla, vede capul lui. Te pup pe YouTube, dacă vezi dau și link, nicio problemă. Ce mă, în pula mea de distrus. Eu distrus, bă, fii al dracu de copii. Hai, ajută-mă, cot cum tu ești mai șmecher decât mine. Ești mare vagabond tu. A, mă, și tu de ești mai șmecher ca mine. Mă, frate, eu nu înjur. Înjur decât dacă sunt înjurat. Hai, nici tu, mă. Păi ce să te înjur pe Ce tine? n-ai zis, te sus pula, hai, zi, nu jură, mă. Păi ce să te înjur? N-am motiv să te înjur. Da, hai, Că ești un copil mai de capul tău. da, ok. Ia, bă, mânca mea e pula, deturmentat cu pulii. Toți Pula, mentatul până la puli. cotor, bă. Până la gătăți, bă. Ia-ți de cu de copii. Mânca mea, eu te mă, pula mea aici. Bă, O. va până gaura măruntului mătii. Da, bravo, mă, Gianni, mă. Hai pe fata să pică. Ha, mă, jurați-mă, mă, Masaki, filmez, mă, mâncați. Hai, gata. Să vezi că e bun pe YouTube. Ok, gata. Da, bravo, mă, băieți. Sunteți mai bagabonți, băi. Jucați Hai, metin. Ale. Tare că te uiți ciudat. Hai, mă, copii, mă ajudați, că mie place. Ale. Da, uite, gata, sus pula mea. Mă, eu dau pe asta și lui Lucifer. Bă, de capul vostru de copii. O să faci și voi de metin. Hai, mă, băieți, mă ajudați să o posez. Ce dau la poartă? A, mă, că deja filmai de... Filmai ceva, nu contează. Hai, mă, înjură-mă, că îmi place, hai, înjură-mă. Bă, viață de Da, să copil. dai și mie timpul. Îți dau, să mă uit de nu-ți dau. Stai că te bagi și la prieteni. Vezi că eu sunt nebun, treaba ta. Hai, mă, copii, mă mai ajutat sau posez? Da, mă, da. Hai, înjură-mă, ce de faci? Hai. Păi mai stau aici, cofă sau... Hai, bă, stai. Hai, pe aia, înjură-mă.